Mai lasă-mă 5 minute. Este ce auzi în fiecare dimineață când mergi să-și trezești copilul să meargă la școală. Și asta spuneai și tu, recunoaște. Nu trage de ei prea tare și nici nu te supăra. Adolescenții au nevoie de mai mult somn din cauza modificărilor hormonale, iar ritmul lor circadian este diferit de cel al adulților. De aceea, un grup de psihologi și somnologi americani recomandă ca școlile să nu mai înceapă mai devreme de ora 8. Cu cât mai târziu, cu atât mai bine, pentru că aproape 80% dintre adolescenții americani nu dorm suficient. Iar la mai multe școli care au împins ora de începere a cursurilor de la ora 7:30 la 8 s-a observat o scădere a pedepselor pentru indisciplină și a absențelor. Modificarea ar fi importantă, mai spun experții, pentru a proteja sănătatea mentală a tinerilor, mai ales după sechelele lăsate de pandemie. Lipsa somnului la copii și adolescenți poate duce la depresie, anxietate sau deficit de atenție. Eu, de obicei, nu mă trezesc atât de repede. Sunt principalul susținător al copiilor care vor să se trezească mai târziu și așa am fost dintotdeauna de mic copil, adică nu a fost o calitate sau un defect. Chiar te recunoști într-o ora, nu? Da, mai lasă-mă 5 minute. Sunt direct acolo, nu mi-a plăcut să mă trezesc și leneș poți fi declarat de la o anumită vârstă, da? Un copil nu este leneș, un copil nu se trezește repede, dacă natural, sau se trezește repede tot natural. Se trezește cum îi vine lui, știi? Și dacă mie, de exemplu, da, mi-a fost confortabil să dorm, să mă trezesc natural, adică asta e firesc, nu? Până la urmă asta înseamnă, să te trezești natural. Și aici se încadrează cu siguranță milioane, miliarde, da, de copii, înseamnă că ăsta este un firesc al lucrurilor și ar trebui, dacă ne dorim, până la urmă, sănătatea, ce vrei tu, mentală, fizică, a copiilor noștri, să-i lăsăm să-și aleagă ei ritmul. Da, dar tu ai adus un cuvânt aici, știi, natural. Natural mi se pare că ar trebui să fie ca omul să urmeze tocmai ciclurile naturale. Asta ar trebui să fie natural. Nu să te trezești la 8 dimineața, la 9 dimineața, la 10 dimineața, la 7, indiferent. Nu, oamenii cred că natural se trezeau odată cu răsăritul soarelui și cred că tot natural intrau în case, în peșteră sau unde intrau ei mai pe vremuri, la asfințitul soarelui, că mai stăteau puțin de vorbă, că mai stăteau în jurul focului, dar cam adormeau odată cu asfințitul, nu? Asta cred că e natural. Acum, omul nu știu dacă s-a adaptat atât de repede în ultimele perioade ale omenirii, în epoca civilizată, să zicem, sau na, epoca civilizată, spun aici, în epoca cât de cât organizată, știi? Hai să mergem de la antichitate sau chiar de la omul primitiv, ușor, ușor, de când a început să organizeze, să mai ardă puțin gaz sau ce mai ardeau ei, seu pe acolo ca să-și facă lumină, o lumânărică, o nu știu ce, să-și mai prelungească puțin perioada de lumină. Nu știu dacă s-a adaptat atât de repede în ultimii 4, 5 mii, 10 mii de ani. Oricare ar fi, Nemo, forma asta de a te trezi cu forța, ea tot nu are cum să dea rezultat. Dacă, ok, sunt de acord cu tine că acum mii de ani m-aș fi trezit mai repede, că mă culcam mai repede, asta era viața. Dar acum viața e alta, ce trebuie să da, să desfințăm mitul peșterei, dacă vrei, nu altul decât al lui Platon, pentru că acum nu-ți vine să te trezești repede și dacă nu-ți vine, nu ești eficient până la urmă, nici pentru tine, nici pentru altcineva. Inevitabil tot aici ajunge. Pe de altă parte, așa ca între oameni înțelepți, dacă vrei, care este simbolul înțelepciunii? Bufnița. Pentru că este o pasăre care nu doarme noaptea. Și lumea a asociat faptul cu starea de veche, că altfel orice animal, dacă până la urmă cu în epoca peșterii de care spui tu, oamenii tindeau mai mult către animale decât către cei inteligenți de astăzi. Din acest punct de vedere mă refer. Ai o viață de animal, să te culci, să te trezești, da? Însă omul cu ce vine în plus? Cu faptul că gândește. Și când ai mai mult timp să gândești, mai multă liniște, mai mult spațiu, noaptea, da? Și noaptea poate folosi la acest aspect, da? La a gândi. Așa că nu toți își pierd timpul stând noaptea, da? Atunci păi și ce facem cu proverbul ăla românesc, Hofi, că vorbeai de înțelepciune? Cine se scoală de dimineață, știm unde ajunge. Ce ne facem cu departe, cine știe unde. Departe. Adică nu stă. Eu cred că cheia e ca de fapt noi oamenii să învățăm să dormim mai devreme, știi, să dormim când vine ora aia de dormit. Că atunci s-ar putea să nu mai avem probleme cu trezitul de dimineață. Tinerii, adolescenții de care vorbeam în studiul ăsta, da, să își regleze problemele cu somnul, să doarmă când le trebuie. Nu va mai fi o problemă să se trezească la 6-7 dimineața. Bun. Sunt de acord cu tine aici. Să mai lase tabletele deoparte, telefoanele mobile, ceasul. Laptopurile. Nu pune ceasul să mă trezească, că atunci s-a terminat tot. Și aici eu n-am vorbit pentru mine neapărat, ci pentru orice copil aflat acum la școală. Hai la Costin.
să-l trezim. Cum legăm somnul de performanțe. Da, era cine se scoală de dimineață cască toată ziua. Eu sunt de acord. Da, ideea e că avem o mică problemă în sensul că vorbeați de școală. Școala nu e făcută pentru copii. Îmi pare rău să vă stric mitul ăsta, dar că sunt profesor, nu mai sunt în România. Predau în Belgia, acum la universitate, la România nu mai vreau. Școala nu e făcută pentru copil. Sistemul mass education n-a fost făcut pentru copii să ilumineze. Pur și simplu au luat niște muncitori, niște agricultori de pe câmp și au pus muncitori în fabrici și uzine. Adică despre ce vorbim? Nu e, a fost niciodată despre iluminarea maselor. Chiar și la școală, când nu vede, este ca la fabrică. Deci eu spun asta și clienților mei. Dacă aduc, să spunem, pot să aduc un agricultor de la 1800 și spun, bă, uite care faza. Ce e asta? Și arăt o școală de clasă. O clasă de școală. Deci vă spun, da, o clasă. Uite, adultul, aia stau copiii, se uită la înceafa celălalt și adultul vorbește și notează. Ok. În 2020 se întâmplă asta. Dar dacă îi arăt același agricultor de la 1800 o navetă spațială sau un telefon mobil sau un laptop, habar n-are. Ce? Morala e că noi ca și civilizație, cum vreți să-i spuneți, am evoluat foarte mult pe zona tehnologie, dar pe zona de educație suntem fix ca atunci când a început epoca industrializării și aveam nevoie de muncitori în fabrică. Degeaba ne mai gândim. Uite și clopoțelul de la școală. Ce e de fapt? O alarmă sau cum se numește, de la fabrică, de la uzină. O sirenă. Care arată de când intri în șut. Așa e cu copiii. Și bacterii și toate astea. Gândiți să obțină sistemul acesta de educație. Nu este făcut pentru copii. Cu tot respectul cuvenit. Este centrat pentru altcineva, nu pentru copii. Whatever, ce se întâmplă acolo. Pentru viitorii muncitori. Copiii vin când le spui. Nu viitorii muncitori. Da, și viitorii muncitori. Măcar dacă ar fi, dar nu știm ce o să fie peste 5 ani, ce meserie o să fie. Nu, dacă știți cartea lui Max Terman, care e Life 3.0, fix asta scrie acolo. Nu știm. Noi antrenăm acum, antrenăm. Învățăm niște copii, intră în clasa 1, ei care au habar n-am, 7 ani. Peste 11 ani, când o să intre în producție cu gen de rigoare, habar n-avem ce o să se întâmple. Nu o să mai fie 56 din meserile ca sunt acum. Și ca să vă răspund la întrebare, dacă cu mersul dimineața la școală, pe cine interesează cum e copilul dimineața? Nu pe ea care contează. Colegii mei care au copii, își duc copiii la 7:30, sunt la școală. Muncitor în fabrică. 4 kg în rucsac, trimite-l la școală, bagă-i acolo cât întreabă, să fie bine. Și când vine acasă, Ionel, ce notă ai luat, tată? 7. Mamă, ce-ți fac să mor tu? Cum 7? Cât a luat George? 9. Păi ce ți-a lipsit, Ionel? Mă duc, muncesc, îți cumpăr de toate și ce faci? Somn. Nu interesează pe nimeni chestia asta. Că dacă s-ar face studii, se fac, dar nimeni nu-i pasă de ele. Bun, conectând... Copiii sunt, din punctul meu de vedere, tu și acolo, masă. Conectând acest skill de care vorbim cu meseria ta, cu specialitatea ta, care ar fi, cum putem să facem un echilibru între activitatea creierului și perioada de odihnă a creierului? Ca să fie cel mai productiv pentru... Nu se mai odihnește nimeni. Din cauza ăstora. Nu se mai odihnește nimeni. Telefon. Nu se mai odihnește nimeni. Avem lumină albastră. Care strică ritmul circadian. Nu mai avem melatonină. Melatonina care este un precursor al somnului. Îi spune creierul, bă, time out, te culci, că mâine e o nouă zi. În momentul în care noi ne dăm peste cap cu telefoane, cu tablete, cu televizoare, ne dăm peste cap acest ritm, păi ce să-i mai ceri creierul? Creierul spune, bă, deci stai puțin, tu vrei să fii în stare de veghe. Hai să ținem în stare de veghe. Una din cele mai importante funcții pe care le are creierul se întâmplă în starea de deep sleep, somnul profund. Care, de fapt, e o stare aproape comatoasă. Nu o spun eu, o spun neurologii. Diferența între un om care e în deep sleep și unul care e în comă e că din comă nu se trezește. În starea de deep sleep, creierul elimină informații redundante, așa numitele cu ghilimele de rigoare, deșeuri neuronale. Dacă nu stai minim 45 de minute în deep sleep, se adună acolo, cum spun americani, de pile up. Se adună gunoaiele. Iar creierul trebuie să aducă energie din alte zone ca să elimine această disfuncție. Văduvind creierul de energia necesară pentru a putea funcționa optim. Se împrumută din viitor. De-aia te trezești dimineața super obosit.
a avut nevoie creierul tău să se împrumute de energie ca să nu se întâmple chestii nasoale cu creierul tău, disfuncții. Și de-aia te trezești și ai nevoie de cafea, bine, la adulți, la copii, cine, hai, îl îmbraci, îi dai un corn și uite la școală. Ne vedem, vedem ce ai făcut. Și pe aia te întrebi ce suntem, unde suntem. Nu e atât de complicat. Mi-a plăcut asta cu se împrumută în viitor, ca în fizica cuantică, așa știi, în experimentul ăla cu cum se numesc, despicăturile cu, da, cu lumina, cu lumina care trece prin cele două, unde trei și da. Da, da, da. Bun, Costin Nemo, o să încheie această discuție așa cum ai început-o tu, Costin. Cine se trezește, se scoală de dimineață departe, ajunge departe în Spania, că vreau să mergem la Felix Damian. Alo, ne auzim, Spania, suntem aici. Suntem. Vreau să fac această legătură, Felix, cu faptul că Spania și, practic, putem spune că și alte țări mediteraneene au acest specific, faptul că ei dorm după prânz, da? Au acel somn între ora 2 și 4 după amiază. Spania, iarăși, este cunoscută pentru faptul că acolo ei cină la 11 noaptea, da? Și acolo îi se potrivește și versul lui Tataie, că intră în discotecă după 12 noaptea doar, da? Pentru că este un alt ritm al ritm de viață. Cum au reușit acolo spaniolii să învingă practic tot felul de cutume? Că altfel cutuma spune peste tot că te trezești dimineață, însă ei au reușit să se împace cu clima de acolo. Care e secretul? Păi sunt mai multe argumente. În primul rând, Spania are un fus orar care e un pic pe invers. Deci ei sunt cu o oră mai devreme din perioada celui de-al doilea război mondial, când dictatorul Franco a vrut să dea ora de la Berlin la Madrid. Deci Madridul este cumva, madrilenii și spanioli în general trăiesc o oră mai devreme, ceea ce le afectează aceste ritmuri circadiene. Apoi, mai există un aspect. Aici foarte multe magazine, business-uri locale sunt deținute, adică sunt în proprietatea patronilor, nu sunt în chirie, nu au acea presiune de a face bani mulți și preferă să închidă la prânz, pentru că e o tradiție veche, la ora 2 toată lumea merge la masă, se năpustesc către restaurante și către locurile de parcare, toată lumea efectiv în toată țara. După, dacă suni pe cineva la ora 2 în Spania, se consideră un gest neplăcut, nepoliticos. Îl trezești după 4 sau după 5. Exact. Și apoi mai este clima, desigur, care este extrem de necruțătoare la orele prânzului, când practic nu poți să faci nimic, nu poți să ieși pe stradă, mai ales în perioada verii. Dar revenind la ce spunea Costin mai devreme, ceea ce mi se pare foarte interesant, spaniolii au avut la un moment dat un proiect la începutul secolului trecut de a face o școală un pic mai altfel. Francisco Giner de los Ríos era unul dintre promotorii unui așa zis institut liber de învățământ și acolo elevii aveau un alt fel de abordare asupra învățământului, se veneau mai târziu la școală, petreceau mult timp cu exerciții practice, mult timp în afară, știi? Și făcând o reflecție la ce spunea Costin, dacă există o egalitate de șanse în Constituție, nu? Pentru toată lumea și în același timp ai studii, există studii foarte clare în toată lumea și în Spania s-au făcut recent, prin care se vede clar că adolescenții au nevoie să meargă la școală după ora 8:30, fapt care le afectează, să spunem, rezultatele școlare, ei bine, atunci egalitatea de șanse nu mai e chiar atât de garantată. Da, Felix, eu zic totuși să nu se poate așa, trebuie să fie un echilibru, nu poți să mergi târziu la școală și gata, măcar dacă mergi târziu, să pleci acasă mai repede, știi? Să avem un echilibru între târziu și repede.